Majoritatea oamenilor se consideră buni. Dacă întrebi pe cineva cine este problema în lume, răspunsul este aproape mereu același. Alți oameni, politicienii, societatea, sistemul, vecinul, celălalt. Foarte rar cineva spune, eu sunt problema. Psihologul Carl Jung observa un paradox interesant. Uneori, oamenii care se consideră cei mai buni pot deveni cei mai periculoși. Iluzia morală. Mintea umană are o nevoie profundă, să creadă că este de partea binelui. Pentru a păstra această imagine despre noi, începem să ascundem sau să justificăm tot ceea ce nu se potrivește cu ea. Furia devine dreptate, invidia devine critică, manipularea devine strategie. Astfel apare o imagine morală despre noi înșine. Dar Jung avertiza că această imagine este doar o mască. Sub ea există lucruri pe care nu vrem să le vedem. Umbra morală. În psihologia jungiană există un concept numit umbra morală. Este partea din noi care conține agresivitatea, egoismul, dorința de putere, tendința de a domina. Nu pentru că suntem răi, ci pentru că suntem oameni. Problema apare atunci când credem că aceste lucruri nu există în noi. În acel moment ele nu dispar. Ele devin inconștiente. Iar ceea ce este inconștient începe să ne controleze. Paralela religioasă. Interesant este că această idee apare și în tradiția religioasă. În Evanghelii, Iisus critică adesea un anumit tip de oameni, pe cei care se consideră perfect morali. Nu pentru că respectau legea, ci pentru că nu-și vedeau propria ipocrizie. Mesajul era simplu. Problema nu este păcatul recunoscut. Problema este păcatul pe care nu-l vezi. În limbajul lui Jung, acesta este exact mecanismul umbrei. Concluzia? Pentru Jung, maturitatea psihologică începe în momentul în care omul acceptă un lucru incomod. În interiorul lui există și lumină și întuneric. Nu suntem doar buni, nu suntem doar răi, suntem un amestec complex de impulsuri, intenții și contradicții. Iar adevărata dezvoltare nu începe atunci când pretindem că suntem perfecți, ci atunci când avem curajul să spunem, și eu pot greși. Carl Jung spunea că unul dintre cele mai periculoase lucruri pentru omenire este omul care se crede complet bun. Pentru că atunci când nu-ți vezi umbra, începi să o vezi peste tot în jurul tău. Și exact atunci începe lupta cu lumea. Dar în momentul în care începi să vezi umbra din tine, lumea începe să se schimbe. Pentru că adevărata transformare a omului nu începe în exterior, ea începe în interiorul lui.